mi-a fost dor să mă întorc la serviciu. După ce 2 ani de zile cumva am fost văzută în mare parte doar ca Smaranda mama, mi-era dor să fiu văzută și din alte roluri. Mi se părea că lista cu lucruri pe care le aveam de făcut nu se mai termina și nu că nu se termina, se mai puneau altele și altele. Am ajuns în burnout și n-a fost vina firmei neapărat. Mhm. Îmi asum ce s-a întâmplat. Au avut partea lor de context care mi-a fost nefavorabil, dar nu am ținut cont cât de mult te schimbă rolul de mamă. Nu mai gândești la fel, nu mai ai aceleași griji, nu mai ești doar tu și partenerul tău. Păi dacă atâta încape, doar că noi ne încăpățânăm să facem mai mult și mai mult. Și am încercat să fac tot mai mult până când am ajuns în burnout și asta m-a scuturat un pic și am mai continuat câteva luni până când s-a răzvrătit corpul meu și au început atacurile de panică. Salut! Asculți Mame fără filtre, un podcast cu, despre și pentru mame. Sunt Andreea Hreniuc și împreună vom explora lumea minunată și uneori haotică a maternității. Aici vei descoperi poveștile și experiențele reale ale mamelor, aducând la lumină provocările, bucuriile și secretele unei vieți echilibrate. Împreună cu invitatele mele, vom explora cum putem echilibra multiplele roluri pe care le avem, cum să depășim temerile și obstacolele cu care ne confruntăm și cum putem găsi soluții creative pentru a progresa atât în viața profesională cât și personală. Smaranda, bună, bine ai venit! Salut! Bine te-am găsit, îți mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag, îți mulțumesc și eu că ești aici. Aș vrea să te rog să începem cu câteva cuvinte despre tine. Cine ești tu, Smaranda de astăzi? Oh, Smaranda de astăzi. Astăzi spun despre mine că sunt povestitor și autor de carte și mai spun un lucru așa foarte frumos, care este foarte drag sufletului meu. Sunt un ambasador al ritmului liber. Iar asta pentru că prin poveștile mele pe care le spun, îmi doresc să inspir oamenii să regăsească bucuria din viața lor și să îndrăznească să trăiască în ritmul lor liber. Acum, asta sună așa un picuț pompos sau neclar, abstract, ce înseamnă să trăiești în ritmul tău liber, însă o simplificăm și spun că să trăiești în ritmul tău liber înseamnă să ai grijă de tine, de emoțiile tale, de nevoile tale, de visele tale și să fii conștient că tu ești responsabil pentru a avea grijă de ele și pentru a le îndeplini. Mm. Ai spus foarte frumos și în timp ce te ascultam mă gândeam că este foarte important, cred, să începem prin a ne cunoaște ritmul, nu-i așa? Pentru că avem ritmuri diferite și de multe ori ne comparăm unii cu alții și încercăm să facem poate ca altcineva și să punem presiune multă pe noi, să ne dăm seama că energia noastră se duce foarte repede, poate, în cazul în care ești o persoană cu o energie mai scăzută și să nu înțelegem de ce. Așa, dacă ai ști cât timp nu am înțeles de ce pentru unii este ușor să facă ceva și pentru alții este greu, sau pentru mine este greu să fac ceva care pare ușor pentru alții, însă studiind, pentru că sunt așa foarte curioasă din fire și studiez foarte mult și citesc foarte multe cărți, am descoperit că suntem atât de diferiți. Am descoperit multe părți are teoriei din psihologie și terapie și dezvoltare personală care reușesc pe baza unor criterii să ne ajute să descoperim cum suntem. Mhm. Și într-o oarecare metodologie sunt 4 variante, în altă metodologie sunt, nu știu, 5-6 variante, însă din toate acestea am descoperit că suntem atât de diferiți. Gândim puțin diferit, energia noastră este diferită, corpul nostru funcționează într-un fel diferit, mintea noastră, unii suntem orientați spre partea matematică, rațională, alții suntem mai mult orientați spre partea creativă și da, pe mine m-a ajutat foarte mult să înțeleg că suntem diferiți și să accept că
Trebuie să ne adaptăm limbajul când vorbim unul cu celălalt și, da, această diferență dintre noi înseamnă și ritmuri diferite. Mhm. Însă ritmuri diferite nu doar de la om la om, și la noi, în perioade diferite din viața noastră, ritmurile vor fi diferite. Și acum, pentru că podcastul este pentru mame, îndrăznesc să menționez și asta, de la lună la lună, ritmul nostru al femeilor este diferit. Adică trecem corpul nostru printr-o ciclicitate lunară, despre care nu sunt eu în măsură să explic foarte multe, însă este o realitate. Avem perioada de menstruație, după care avem perioada de ovulație, în care suntem la potențial maxim. După care iarăși vine o încetinire și tot așa se repetă această ciclicitate lunară. Avem ritmurile corpului nostru. Unii suntem mai activi dimineața, alții după masa. Unii avem nevoie să dormim 8-10 ore, pentru alții ajung 6. Suntem foarte, foarte diferiți și cred că este, așa cum ai spus tu, foarte important să înțelegem ce este potrivit pentru noi și să acceptăm. Pentru că aici mai vine și partea aceasta de acceptare și de blândețe, să nu ne mai judecăm pentru faptul că eu n-am putut să fac asta și celălalt a putut, și la fel să ne judecăm pe ceilalți că nu pot să facă lucrurile așa cum le putem noi face. Oh, e lungă povestea cu ritmul, da, dar e diferit și e important să Da. ne-l cunoaștem fiecare. Mie mi-a mai venit în gând atașamentul pe care de multe ori îl dezvoltăm pe acest parcurs, când ne atașăm de lucruri pe care vrem să le facem, rigiditatea, pentru că nu avem acea flexibilitate care să ne dea voie să testăm și să modificăm lucrurile pe care ni le dorim. Și totodată mi-a plăcut foarte mult că ai menționat că unii au energie dimineața, alții după amiaza, pentru că în același timp eu mă gândeam, ok, m-am forțat atât de mult să-mi dezvolt o rutină de dimineață în care să mă trezesc mai devreme, să citesc, să am timpul meu. Dar uite, eu nu sunt o persoană căreia îi place să se trezească atât de dimineață să facă lucruri și pur și simplu nu-mi ieșea. Până când, la un moment dat, mentora mea îmi spune, ok, dar tu faci ceva împotriva corpului tău. Exact, da. Acord atenție acolo și atunci a fost așa, parcă s-a făcut puțină lumină, dându-mi voie să nu mai insist atât de mult, sau cel puțin să nu mai vreau să fac 6 lucruri atunci când mă trezesc și să citesc și să fac exerciții și să fac meditație. Și să mă rezum la ce este mai important, chiar dacă vreau atât de mult și îmi doresc atât de mult să le bifez pe toate, să fiu realistă cu cât pot să duc de fapt. Și asta cred că e foarte important atunci când vorbim despre ritm, dar discuția nu este despre ritm neapărat, ci despre întoarcerea la muncă. Așa că, înainte de a trece la subiect, chiar aș vrea să-ți pun o întrebare, să ne încălzim un pic așa și să ne teleportăm un pic într-un spațiu pe care tu îl vei alege. Ia Dacă ai spune. avea un buton care să te teleporteze în orice loc din lume, unde te-ai teleporta acum și de ce? Oh, nu aș spune un loc anume din lume. În orice moment aș avea nevoie să mă teleportez undeva, ar fi într-o pădure. Mhm. Să pot să mă plimb pe acolo, să ascult liniștea din pădure și în același timp sunetul din pădure, care e cu totul diferit față de zumzetul orașului. Acolo îmi găsesc eu liniștea. Când merg și mă plimb pe câmp, în pădure, nu sunt foarte sportivă și nu sunt cu drumețiile neapărat. Îi admir pe cei care fac asta. Nu este ceva care mă caracterizează pe mine, însă ieșirea în natură este locul meu de refugiu. Când eram la job, după concediu de maternitate, după vreo 2 ani aproape când m-am întors, 1 an și jumătate, vreau să-ți spun că aveam perioade în care priveam pe geam, lucram de acasă, că era perioada pandemiei, priveam pe geam afară și vedeam în depărtare un deal verde, așa se vede de la mine din cameră, și în momentele dificile, pur și simplu, mă transpuneam acolo, pe Mhm. dealul ăla, și mă vedeam alergând, pentru că era moment în care aveam nevoie să evadez puțin și să-mi acord un pic de libertate, și acolo era refugiul meu.
Deci da, oriunde e natură, acolo, butonul să mă ducă. Minunat! Astăzi, cum am menționat și mai devreme, discutăm despre întoarcerea la muncă și tu o să ne spui povestea ta, cum a fost pentru tine. Știu că este foarte asemănătoare cu povestea mea, care a fost cu provocări. Iar aici aș vrea să menționez faptul că, cu siguranță, sunt și persoane cărora le este foarte la îndemână să se întoarcă la muncă. Însă, povestea de astăzi nu este neapărat una care să sune așa. Mai sunt și acele persoane cărora le este greu și asta este ok. Avem cu toate greutățile noastre și asta nu înseamnă că e cazul să le invalidăm. Și poate, totodată, această poveste ar fi potrivită și pentru o persoană care a fost ușor să se întoarcă la muncă, pentru că astfel ar înțelege prin ce trece o altă persoană care se chinuie un pic cu această experiență, această tranziție în viața ei. Așa că aș vrea să te rog să încep cu începutul. Cum a fost această tranziție pentru tine, să te întorci de la rolul full-time de mamă la job? Cred că prin povestea aceasta o să acopăr ambele categorii despre care spuneai, și partea ușoară Mhm. și partea dificilă. Perfect! Deci e în doi în unu. Prima parte a fost ușoară. Mi-a fost dor să mă întorc la serviciu. După ce 2 ani de zile cumva am fost văzută în mare parte doar ca Smaranda, mama, mi-era dor să fiu văzută și din alte roluri și să fac și alte activități care la finalul zilei parcă sunt mai palpabile, știi? Mai tangibile. Să termin niște Mhm. task-uri care nu se împrăște din nou, cum se împrăște jucăriile la final de zi pe jos. Așa că um, m-am întors cu bucurie. Asta după ce făcusem separarea, acomodarea fetiței mele la grădiniță, la creșă, și am făcut așa. M-am întors la program de 4 ore. A fost un avantaj pentru mine faptul că această cerere mi-a fost acceptată. Planul a fost să rămân undeva la 2-3 luni de zile la program de 4 ore, tocmai ca să am flexibilitate în cazul în care se îmbolnăvește, să pot să merg mai repede după ea, să nu fie prea mult dintr-o dată. Mhm. Deci, am avut program de 4 ore, am avut flexibilitate să lucrez de acasă în unele zile. În momentul în care se îmbolnăvea, puteam să plec după ea, o chemam pe mama, venea de la Bistrița și stătea ea câteva zile cu fetița mea dacă era cazul, mă întorceam la serviciu. Ea a început creșa cu vreo 2 luni înainte să încep eu jobul, deci am avut timp puțin și pentru mine și pentru acomodare și timp pentru mine și soțul meu, pentru că e important să nu uităm nici de această parte a rolului de mamă, care poate ne îndepărtează puțin de soții noștri și timpul petrecut cu ei iarăși este foarte important. Deci, aș zice că începutul, reînceperea serviciului pentru mine a fost ca la carte. M-am Mhm. informat, m-am dus așa treptat, doar că după 3 luni de zile am trecut la program de 6 ore, deci încă nu eram pregătită pentru 8 ore și am spus că nu o să fac asta, tocmai pentru că trebuia să ajung la ora anume la grădiniță și era pentru liniștea mea. Am preferat să fie programul agreat de la început mai scurt, ca să nu trebuiască să cer după aceea, știi, trebuie să fac o Mhm. jumătate de oră mai repede. Așa sunt eu. Prefer să dau de la mine, dacă e cazul, decât să cer. Sau, mă rog, așa eram pe atunci. După care, după vreo 3-4 luni, i-am fost all-in când am început jobul. Adică cu o săptămână sau 2 înainte să încep oficial serviciu, într-un weekend a fost un eveniment la firmă și m-am reîntâlnit cu fosta echipă, am făcut un proiect împreună în weekendul acela. Într-o altă săptămână am început un curs de formator, tot susținut de firmă. Deci, deja cu 2 săptămâni înainte, eu eram ca de acasă. Și apoi, după câteva luni, am început să se strice cumva lucrurile. Să fiu tot mai obosită, tot mai stresată, să pierd un picuț din bucurie. Mi se părea că lista cu lucruri pe care le aveam de făcut nu se mai termina și nu că nu se termina, se mai puneau altele și altele.
Și acolo contextul profesional s-a schimbat puțin și a început să-mi facă rău. Privind în retrospectivă, nu vreau să spun prea mult dintr-o dată, dar am ajuns în burnout. Mhm. Și n-a fost vina firmei neapărat. Mhm. Îmi asum ce s-a întâmplat. Au avut partea lor de context care mi-a fost nefavorabil, dar nu am ținut cont cât de mult te schimbă rolul de mamă. Nu mai gândești la fel, nu mai ai aceleași griji, nu mai ești doar tu și partenerul tău. Dacă înainte să fiu Mhm. mamă, acordam timp pentru mine, pentru noi ca și cuplu și pentru job, acum 50% cel puțin, dacă nu mai mult, din gândurile mele și energia mea se ducea spre copil și e normal să fie așa. Iar când eram la serviciu, eram concentrat acolo. Și știi cum e atunci când tot adaugi și adaugi peste ce ai deja, începe să devină prea mult. Cumva, task-urile dintr-o zi le putem privi ca o tablă de Tetris cu piese. Mhm. Păi dacă atâta încape, doar că noi ne încăpățânăm să facem mai mult și mai mult. Și am încercat să fac tot mai mult până când am ajuns în burnout și asta m-a scuturat un pic. Dar am zis, ai, sunt adult, am responsabilități, nu pot să fiu toată ziua veselă și să fiu odihnită. E normal, am multe de făcut și am continuat. Și am mai continuat câteva luni până când s-a răzvrătit corpul meu și au început atacurile de panică. Mhm. S-a instalat cumva în mine o frică și era greu să o gestionez în unele momente. Dar acela a fost momentul în care, într-adevăr, m-am trezit și am văzut că chiar nu făceam bine ce făceam și nu era în regulă pentru mine. Și de acolo a început o altă etapă. Dar nu cred că e cazul să mergem acum mai departe, pentru că e vorba de întoarcere și poate să fie ușoară, poate să fie grea din punctul meu de vedere, însă ține în mare parte, în cea mai mare parte, cred că ține de noi, de felul în care ne raportăm la ce se întâmplă acolo și la ce se întâmplă în viața noastră. Sigur Da. că unele joburi nu-ți permit această flexibilitate și eu sunt conștientă că am fost norocoasă și am avut acest avantaj. Însă, în același timp, a fost și un curaj să vin și să spun eu mă întorc, dar mă întorc la 4 ore. Dacă mă vreți așa bine, dacă nu, nu. A fost un risc. Însă e important, cred că, să vorbim despre nevoile noastre și aceea era o nevoie de-a mea să nu încep la un program complet. Cred că, din punctul meu de vedere, aceasta ar trebui să fie norma vis-a-vis de întoarcerea la muncă, de a avea flexibilitate ca mamă și cine și-o dorește să poată să o acceseze. Evident, nu este pentru toată lumea. Sunt persoane care vor să se întoarcă full-time pentru că le place foarte mult să fie în acel mediu sau le place foarte mult jobul pe care îl au. Deci sunt contexte foarte diferite în viața noastră, dar eu cred că așa ar trebui să fie lucrurile, însă mai avem mult până acolo. Eu chiar sper să se schimbe în această direcție cât mai mult. Eu aș vrea să precizez că ascultându-te, eu mă gândeam cum ai început să ne povestești, cu faptul că te-ai informat și mi-a venit în gând să spun asta, că ne informăm atât cât știm că trebuie să ne informăm. Sunt și lucruri de care nu știm că avem nevoie să știm, dacă Exact, înțelegi ce spun. exact, da. Și ai spus la un moment dat că nu ai știut cât de greu este rolul de mamă. Și vezi, dacă avem persoane în viața noastră sau în jur care ne povestesc despre lucrurile astea, poate știm să ne pregătim chiar mai bine, pentru că luăm în calcul și aceste lucruri și poate acordăm mai multă atenție la corpul nostru, la nevoile noastre, suntem mai pregătite pentru că se aprinde acolo un beculeț. Hei, mai ții minte că îți spunea prietena ta că s-a întâlnit și ea cu asta și că uite în ce stadiu a adus-o. Acordă mai multă atenție un pic, știi? Și despre asta este și podcastul acesta, să vorbim cât mai mult despre experiențele pe care le avem, tocmai că acestea ne rămân undeva într-un colț al minții și ies la suprafață dacă avem nevoie și când avem nevoie, dacă e cazul. Da, ai perfectă dreptate. Ajută să auzi poveștile celorlalți pentru că înveți multe din ele.
Și mie îmi spun prietene care ulterior au ajuns în aceeași situație ca a mea, ce vai, dacă te ascultam. Da, știu. Uneori, oricine ne-ar povesti ceva, s-ar putea să considerăm că nouă nu ni se va întâmpla aia pentru că noi suntem diferiți. Și Mhm. este adevărat, suntem diferiți. Așa cum ziceai, unii se întorc și vreau direct program lung și unii stau 6 luni în concediu de maternitate, alte Exact. femei stau un an, altele stau 2 ani și nu este nicio judecată și este foarte bine așa cum e potrivit pentru fiecare. La fel cum sunt atâtea alte aspecte ale rolului de mamă și ale creșterii unui copil în care suntem atât de diferiți și nu există corect sau greșit. Există Mhm. variante care funcționează și care nu funcționează pentru fiecare Mhm. dintre noi. Și e important și să nu avem această judecată, lasă, mie nu mi se întâmplă ce ți s-a întâmplat ție, tu ai ajuns acolo pentru că n-ai putut sau pentru tine a fost altfel sau, apoi da, ție ușor că pe tine te ajută mama sau ție ușor că nu știu ce. Nu știm, niciodată nu știm ce este în sufletul unei mame și a unui om în general. Mhm. Însă ne ajută dacă suntem atenți în jurul nostru și ridicăm antenuțele, când se va întâmpla ceva anume, ne vom aminti că da, uite, a zis că și ea au pățit așa și poate ar ajuta să mă gândesc de 2 ori înainte să fac asta. Mhm. Aș vrea să te întreb câte ore mergea fetița la grădiniță atunci când a început adaptarea? Adaptarea a fost și acolo foarte lin. În prima zi am stat jumătate de oră și am fost 6 sau 8 copii, nu mai știu, și am petrecut și noi timp cu ei acolo. Mhm. Din a doua zi, cred că am stat câte o oră, de atât așa, în prima săptămână ne-au lăsat și pe noi să stăm. Era grupă nouă formată și petreceam și noi timp cu ei, după care treptat ieșeam 5 minute, 10 minute afară, ne întorceam. Apoi am crescut la jumătate de oră, ne-am întors și din a doua săptămână am lăsat-o la intrare, adică dinăuntru grădiniei creșei, o prelua cineva în brațe și o ducea sus. Și vreau să spun că prima zi, luni dimineața, când am pregătit-o, am povestit de acasă, ce se va întâmpla, că va merge, se va juca și ea acolo cu copiii și eu mă voi întoarce și o să o iau. Urma să stea, nu știu, o oră sau 2 ore, cred că da. Tot ok. Și când ne-am dat-o în brațe a început să plângă, dar și persoana care a preluat-o a fost foarte fermă. Eu m-am muiat în momentul în care am auzit-o că plânge, am dat cumva să mă duc înapoi spre ea puțin așa, fața disperată, ce se întâmplă, mama, de ce mă ia de lângă tine? Dar a fost super ok persoana care a luat-o, că a zis, uite, Mara, merge la copii, mami se întoarce după tine. Și au început să urce scările și vreau să zic că în 30 de secunde copilul meu n-a mai plâns și, în schimb, eu am rămas așa cu ochii umezi și picioarele puțin muiate. A fost un moment dificil. Noi am petrecut 2 ani de zile non-stop împreună, adică 1 an și 8 luni, că la 1 an și 8 luni a început ea creșa. Eram non-stop aproape împreună, mai puțin când mai ieșeam eu în oraș cu câte o prietenă sau mai făceam câte o escapadă. Și a fost dificil, cred că pentru mine mai mult decât pentru ea. Însă, a doua săptămână, cum ziceam, stătea cam 2-3 ore. Știi ce am făcut în prima zi, a doua săptămână, după ce mi se-au muiat picioarele și am văzut că, ok, copilul meu nu mai plânge după mine, e ok? Am fost cu soțul la o cafea și timpul acela în care ea a fost la creșă, noi am băut o cafea liniștit și apoi ne-am întors, era fericită. Pentru mine a fost o acomodare ușoară a ei la grădiniță. M-a ajutat un lucru care l-am observat tot mai mult prezent și discutat și promovat în ziua de astăzi, cursurile de pregătire pentru începerea școlii, creșei, grădiniței. Și am avut norocul ca fix duminica, înainte să înceapă Mara, lunea, creșa, să particip la un workshop de pregătire a copilului pentru începerea creșei.
Și în acel workshop am aflat multe informații utile. Am aflat despre această teamă de separare a copilului, chiar și emoțiile mamei de separare, despre cum să-i pregătești, despre cum să faci jocuri de rol cu jucăriile acasă și să le spui, uite, avem o jucărie și noi care am cumpărat doi ursuleți, unul mai mare și unul mai mic, și ziceam, uite, ei sunt acum împreună, acum îl duce pe ursuleț la grădiniță și le lasă aici cu copii și mama se duce să facă cumpărături sau se duce la serviciu și după aceea se întoarce după ursuleț. Deci făceam foarte multe jocuri pe care le-am învățat la acel workshop și asta cred că a ajutat la acomodare. Deci am fost și aici. A zice ca la carte, din noroc și din noroc de a fi expuse la posibilitatea unei astfel de workshop și la informarea, zic, utilă, nu corectă, că nu e vorba de corect sau greșit, dar utilă, a fost foarte util. Și Mhm. apoi, din a treia săptămână, cred că o luam la prânz, după ce mâncau prânzul și o duceam acasă și o puneam la somn și abia din a patra săptămână a rămas și a și dormit acolo. Mhm. Îmi aduc aminte că la noi acomodarea a fost dificilă și a durat cel puțin jumătate de an. Și băiatul meu atunci avea vârsta de 1 an, aici doar 9 luni. În UK avem concediu de maternitate plus prelungire de 3 luni în care este concediul neplătit de maternitate dacă se dorește. Și soțul meu îl filmase într-o zi când venise acasă și mă căuta, iar eu eram la muncă și sincer îți spun că și acum, în ziua de astăzi, dacă mă uit la acel videoclip, mă întristez când îmi aduc aminte de momentele alea. Dar e ok, suntem bine acum. Ce vreau să zic... Dacă îmi dai voie să mai spun ceva, cred că unul dintre lucrurile care pe mine m-a ajutat foarte mult în relația cu fiica mea, și acum să știi că nu o zic ca și cum la noi n-au fost probleme. Și noi am avut momentele noastre dificile și am avut Mm, provocările mele. care Sunt sunt lucruri care normale. sunt Da. normale și peste tot există și când le ai tu zici, sunt o mamă groaznică și eu nu știu să fac asta. Nu suntem mame groaznice. Pur și simplu, în momentul acela nu ne iese sau încă nu am găsit felul în care să ne iasă, dar Mhm. să avem încredere că o să-l găsim. Ce m-a ajutat pe mine foarte mult și l-am învățat tot în acest curs și citind cărți de parenting, a fost sinceritatea cu copilul meu. Mhm. Îi spun, uite, vei sta atât acolo, după care voi veni după tine. Uite, se întâmplă asta, după care se întâmplă asta. Nu am Mhm. plecat niciodată de acasă fără să-i spun, chiar dacă nu i-a plăcut că plec și n-a fost de acord, nici când avea 6 luni, nici când avea 1 an, nici când avea 4 ani, n-am plecat de acasă pe furiș. I-am spus, plec și mă întorc. Chiar Mhm. dacă a plâns după mine, i-am spus, îmi pare rău, e greu pentru tine și mie o să-mi fie dor de tine, însă am nevoie să fac asta și mă voi întoarce. Și asta a fost o poveste pe care am avut-o la un moment dat cu o prietenă în care și ea avea un băiat și mi-a zis atât de tare plânge dimineața când mă duc la serviciu. Și mi-a povestit că se furișează ca să nu o vadă. Și zice, l-aud după aceea când cobor și ies din bloc, l-aud cum plânge că e geamul deschis. Și am zis, dar ai încercat să îi spui că pleci? Și tu nu m-am gândit la asta. Și zice, da, o să încerc. Și peste o Mhm. săptămână mi-a scris foarte bucuroasă să știi că am încercat ce am povestit noi și nu mai plânge după mine dimineața. Și a fost așa emoționant și pentru mine și pentru ea momentul acesta să îți dai seama că pentru ei e dificil, dar dacă noi suntem sinceri cu ei, face lucrurile mai ușoare. Și treptat se obișnuiesc, pentru că sunt flexibili. Dar, ce mai vreau să completez, acum spun multe, acomodarea durează diferit, nu pentru că e vina cuiva, că nu a făcut mama, tata ceva bine sau că nu face copilul ceva bine sau că nu face grădinița ceva bine. Acomodarea durează diferit pentru că relațiile cu copilul sunt diferite, pentru că părinții, copiii sunt diferiți. Mhm. Și cred că este un alt subiect, dar în care nu ar trebui să ne judecăm și să ne criticăm pentru felul în care se întâmplă lucrurile.
Mhm. pentru că avem nevoie fiecare de timpul nostru. Da, într-adevăr, sunt multe criterii de luat în considerare, ce-i drept, și circumstanțele totodată fac o mare diferență. Ce vreau să te întreb, Smaranda, este ce emoții ai simțit când ai văzut că se apropie vremea ca tu să te trebuiască să te întorci la muncă? Două mari. Una era, ce face copilul meu fără mine toată Mhm. ziua? Pe Cum o care îl să se avem din descurce? prima zi când se nasc. Exact. Cum o să se descurce ea fără mine? Dar numai eu știu ce e mai bine pentru ea, numai eu știu ce vrea să spună când bolborosește acolo, numai eu știu de ce plânge. Cum o să fie? Cum o să se descurce? Și a doua emoție a fost, abia aștept să mă întorc și să fac și altceva. Mhm. Și nu s-au exclus una pe cealaltă și nici nu cred că este ciudat că le-am avut pe amândouă. Cred că pot să fie și mai multe, poate să fie și groază, poate să fie și emoții că nu te vei descurca, pentru că acum e diferit. La mine astea au fost cele mai puternice. Bucuria de a mă întoarce în mediul acela în care știam într-un fel ce mă așteaptă și în care îmi plăcea, și emoția aceasta că ce face copilul meu fără mine? Însă Mhm. și acel workshop de care ziceam, și acum tot îl menționez pentru că chiar încurajez mămicile care se întorc la serviciu să caute un astfel de workshop, chiar și la Primul Bebe, din câte știu, organizează astfel de workshop-uri și mai sunt psihoterapeuți care organizează. Ajută foarte mult. Și m-a ajutat să înțeleg că eu și copilul meu suntem două ființe separate. Am fost foarte legate și suntem conectate. Însă, deși pare atât de mic și de fragil și credem că toată viața va trebui să-l protejăm, va crește ca un individ de sine stătător. Și e important să avem și noi încredere în el că se va descurca. Mhm. Și asta a ajutat mult și spuneam fiicei mele dimineața, eu am încredere că va fi o zi frumoasă pentru tine și te vei înțelege bine cu colegii și o să te joci, o să descoperi lucruri noi. Da, deci cam așa, ca să zic și cum am gestionat acea emoție de groază ce face copilul meu fără mine, în timp am îmblânzit-o. Mhm. Cum s-au schimbat aceste emoții pentru tine pe parcurs după ce te-ai întors la muncă? Aceasta cu emoțiile, ce face copilul meu fără mine, cum ziceam, am îmblânzit-o așa, cu această încredere în ea și în faptul că va fi nevoie să ne separăm. A ajutat mult faptul că o vedeam că este bine la grădiniță. Tot zic grădiniță, dar creșă, cum înțelegeți voi ideea. Am ales o grădiniță în care am avut încredere și cumva nu pot să spun că a fost neapărat cea mai bună sau că aș fi găsit alta mai bună sau deci nu e vorba despre evaluare, pentru că am avut niște criterii, dar în final a fost despre un feeling pe care l-am ascultat și am zis, ăsta e locul în care eu cred că pentru ea va fi bine și eu voi fi împăcată să o las aici. Atât a fost. Și încă suntem acolo după atâția ani, pentru că au stat la creșă, la grădiniță și acum au și școală și e tot acolo. Deci a ajutat încrederea pe care mi-au câștigat-o și atunci nu am mai avut așa mari emoții. Iar bucuria că m-am întors a continuat în primele luni. Bucuria că m-am întors la job n-a dispărut niciodată, de fapt, pentru că mie îmi plăcea foarte mult ceea ce făceam. Mhm. Cred că s-au mai adăugat emoții. S-a adăugat teama aceasta de îmbolnăvire, pentru că știm cum e, îl duci 2 zile și după asta 2 săptămâni acasă. Însă și acestea s-au redus treptat și Mhm. după un an de zile sau câteva și 6 luni, deja nu mai era așa mare frecvența îmbolnăvirilor. Ce alte emoții mai erau și în ce s-a mai transformat? În dor, uite, mi-era dor de ea toată ziua, într-adevăr. Însă și dorul acesta a fost mai ușor gestionabil în timp, tocmai pentru că atunci când eram la job, reușeam să fiu 100% acolo. Mhm. Așa asta a fost interesant, că la întoarcerea de la serviciu, la întoarcerea la serviciu,
reușeam foarte bine să separ și mi-am propus să separ. Când eram la job, eram acolo cu mintea. Mm. 100%. Acum, dacă mă sunau de la creșe, evident că lăsam totul și mă duceam, însă eram acolo și mă concentram la ce aveam de făcut. În momentul în care plecam de la serviciu și se închidea bariera în urma mea, de la parcare, aveam impresia că lumea aceea rămâne acolo și eu mă duc la lumea mea, adică la viața privată, de familie. Și faptul că am separat aceste două a făcut ca și dorul să fie mai ușor de dus în timpul zilei. Da, cam asta. Mhm. Și pe măsură ce ai început să simți că te apropii de burnout, ce crezi că s-a schimbat la locul de muncă sau în viața ta, în emoțiile tale? E o întrebare bună și să știi că m-am gândit mult la ea de-a lungul timpului. Nu am fost destul de conștientă că eu nu mai sunt doar eu și că au venit și toate aceste griji și gânduri pe lângă și am încălcat acea barieră. Ziceam, se închidea, rămânea. Doar că am început să zic, dar știi, mai am doar jumătate de oră ceva de făcut acasă și aș vrea să scriu e-mailul ăsta, că o să fie mai ușor mâine și dacă pregătesc prezentarea asta de astăzi, mâine pot să fac altceva și cumva am adus cu mine munca acasă, Mm. spiricele, așa, puțin, câte puțin, jumătate de oră aici, acolo, o oră, doarme copilul, mai citesc niște e-mail-uri, că mâine dimineață iarăși nu le mai am de citit și sunt la curent cu tot ce s-a întâmplat. Fiind 4 ore, trebuia să recuperez celelalte 4 ore când erau colegii mei. Asta s-a schimbat. Mi-a plăcut atât de mult și m-am implicat atât de mult. Și nu mi-a ajuns un proiect. După 3 luni l-am început pe al doilea, tot la program de 6 ore, da, dar am început pe al doilea, care era nou, de la zero. Eu eram coordonatorul în totalitate și da, era solicitant, era dificil pentru că trebuia să aflu foarte multe informații noi și să discut cu foarte multă lume. Luam munca cu mine și în mașină, când mergeam spre grădiniță mai dădeam un telefon, cât așteptam încă 50 minute mai scriam un e-mail, ceea ce și acum fac multe dintre mămicile cu care mă întâlnesc la ieșire la școală. Am rămas în ședință, că mai aveam 5 minute și ce bine că n-am întârziat. Asta s-a întâmplat diferit au început să ia lucrurile razna. Am eliminat limitele. Mhm. Limita, bariera pe care o puneam între cele două. Era mai degrabă sentimentul că la job nu dau destul. Mhm. Nu Da. am simțit, din nou, din fericire pentru mine, nu am simțit niciodată presiunea să fac mai mult. Însă, cum povesteam și mai la început, suntem atât de diferiți și am fost crescuți într-un anumit fel, am fost educați într-un anumit fel și am învățat că anumite lucruri trebuie făcute așa e bine. Și am fost foarte conștiincioasă toată viața mea. Ori la serviciu ce s-a întâmplat, că apropo de ce s-a întâmplat diferit, au apărut multe responsabilități, nu doar pentru mine, și pentru membrii echipei. Și în momentul în care colegii mei nu reușeau să se ocupe de acele responsabilități, eu, în calitate de manager și lider, consideram că trebuie să compensez. Dacă am făcut o promisiune pe baza discuției cu ei și ne-am înțeles că facem într-un fel și am promis mai departe, pentru mine era literă de lege, adică trebuie să livrăm până în data respectivă. Și atunci am început să pun foarte multă presiune pe mine. Încercam să-i ajut și pe ei, pentru că și ei aveau niște contexte puțin dificile cu cerințele pe care le aveau, dar nu m-a mai ajutat pe mine. În loc să merg și să spun, ok, luăm mai puțin, facem mai puțin, deși în teorie am făcut asta și de fiecare dată le spuneam, facem atât cât putem, dar trebuie ceea ce ne asumăm să facem. Mai bine spunem că facem mai puțin
și terminăm, decât să spunem de gura lumii, da, facem toate astea și la final să nu le facem. Adică dă mai rău să nu-ți respecti promisiunea decât să faci o promisiune mai mică. Bun, dar că nu s-a întâmplat asta și eu am încercat să preiau tot mai mult pentru că aveam acest simț al responsabilității. Trebuie să facem pentru că am promis că facem. Mhm. Și nu am pus limite destul de clare, n-am spus destul de respicat, noi nu putem să facem asta așa. Nu, contextul a fost cum a fost. Dar acolo este ceva ce regret și aș fi făcut diferit. Aș fi spus mult mai des nu, profesional, Mhm. atunci când era destul de clar că nu se poate, adică nu avem baghete magice, există niște resurse, există un interval de timp, piesele de Tetris în cap atâtea. Nu putem să punem una peste alta. Da, uite, mă gândeam la povestioara mea și faptul că la noi a durat mai mult acomodarea, deși i-am vorbit și eu înainte și l-am dus la creșă treptat și i-am crescut zilele, orele treptat, tocmai ca să nu resimtă foarte greu despărțirea aceasta. Și la job și eu am început part-time, lucram doar 3 zile din 5 și cumva cred că mi-am dat seama că nu pot duce la fel de mult ca înainte și nu pot ține pasul cu cât de repede se mișcau lucrurile în companie. Era pur și simplu, aveam impresia că oricât de mult aș încerca eu să recuperez când mă întorc la muncă, pentru că lucrez doar 3 zile din 5, nu voi ajunge niciodată să fiu la curent cu totul și să țin pasul cu ceilalți colegi. Și asta era o presiune mare pe care mi-o puneam, în primul rând, eu, pentru că, evident, nu am cum, da? Realistic vorbind, nu voi avea cum să țin pasul cu toți colegii mei, dar totodată, pentru că spuneam nu, căci realizam cât pot să duc în alea 3 zile muncite și spuneam nu mai departe, simțeam cumva presiunea aceea exterioară pe care tu spuneai că nu ai simțit-o, cumva că ar trebui totuși să fac mai mult, știi? Da, dar uite, e Și interesant ce ai spus, că eu nu spuneam nu și atunci n-ai simțit da, presiunea, tu da, când ai început să-l da. spui, a apărut presiunea. Și la fel făceam și eu, mă deconectam, munca era muncă, pe cât posibil, pentru că îl lăsam pe băiat la acolo plângând și mă mai gândeam la el și mai verificam pe aplicație că aveam o aplicație cu ce a mâncat, cu ce a făcut. Și când aveam zilele libere, eram acasă cu băiatul, făceam activități împreună, totul mergea de minune. Și faptul că eu am făcut lucrul ăsta, pe mine m-a deconectat de mine, pentru că într-un fel mă mințeam că e bine. Eu mă duc la muncă și e ok, mă duc și data viitoare, e ok. Și după aia mă deconectam și stăteam acasă cu băiatul, totul era minunat. După aia când trebuia să merg iarăși la muncă, mi-era dificil căci mă gândeam iarăși o să pun presiune, iară nu o să ajung să fac tot ce mi-am propus de pe listă și perfecționista din mine ieșea la suprafață și faptul că cumva îmi doream să continui să fac așa cum făceam înainte să devin mamă, că era și dorința aceea să fac ceva pentru mine pe plan profesional. Dar conflictul a apăruse când îmi dădusem seama că eu nu mai eram aliniată cu valorile companiei, în primul rând. Și totuși mă târam la muncă, totuși îmi spuneam, lasă că o să iasă soarele pe strada mea și o să fie bine. Și practic asta m-a dus pe mine în burnout, în depresie și nealinierea cu valorile companiei, pentru că eu eram alta. În final devenisem mamă și viața mea se schimbase atât de mult și nici măcar nu-mi imaginam că o să ajung să mă schimb atât de mult. Dar uite, sunt lucruri pe care nu le luăm neapărat în considerare atunci când ne întoarcem la muncă și nici nu le realizăm până nu suntem puse în fața faptului împlinit și începem să ne punem întrebările. Dar ce se întâmplă? Dar de ce e așa? Pentru că era bine înainte. Așa e, până când nu ajungi acolo, în oricâtă teorie sau povești ai fi citit, nu e, n- n- n-ai cum să vezi exact ce se întâmplă.
Unul dintre cursurile de management pe care le-am făcut la un moment dat, am învățat un concept foarte interesant. Și anume conceptul de VUCA world. E o lume foarte impredictibilă, lumea în care trăim. Și exemplul pe care ni l-a dat a fost așa. Soldații când se pregătesc pentru luptă, nu pot să se pregătească pentru situații specifice. Te duci acolo, faci stânga și Mhm. se întâmplă ceva. Ei trebuie să se pregătească pentru impredictibil și să-și antreneze această flexibilitate și reacția, viteza de reacție în diferite situații. Și atunci cred că asta fac într-un fel pentru noi și poveștile altor persoane și experiențele pe care le aflăm, ne pregătesc pentru posibile situații, Exact. astfel încât să ai idee. Dar când ajungi tu în situația aceea, cu cât ai fost expus la mai multe astfel de povești și potențiale, nu știu, situații, poți să zici, da, stai, uite, acolo mi-amintesc că cineva, da, și să te duci spre direcția aceea. Numai că asta presupune un lucru foarte important, ca noi să fim cumva conectați cu noi înșine Da. și să observăm un moment în care în noi se întâmplă ceva. Eu cât timp am tot tras să le fac pe toate, deci simțeam la un moment dat că țin cu forța niște lucruri, niște sfori care ele stau să se destrame. Și eu țineam din răsputeri totuși și ele trăgeau în toate direcțiile. Și totuși eu eram fermă pe poziții. Dar la un moment dat n-am mai putut să fiu fermă pe poziții pentru că am obosit atât de mult și am fost atât de epuizată și a apărut și sentimentul de singurătate pentru că la un moment dat mi se părea că doar eu vreau ca lucrurile să iasă bine. Adevărul e că și colegii mei vroiau, doar că aveau și ei la rândul lor alte situații și nu veneau să-mi spună direct, nu pot să fac asta. Îmi spuneau la final, n-am terminat. Păi cum n-ai terminat? Adică, ți-au acumulat multe sentimente de singurătate, de frustrare, dezamăgire că persoanele care trebuiau să fie implicate și să ia decizii amânau deciziile după care eu trebuia să accelerez ca să recuperez. Da, greșeala mea personală că n-am pus limite și n-am fost mai fermă, dar știi cum e când ești la job? Zici, băi, oamenii ăștia mi-au dat un lucru de făcut, e responsabilitatea mea să mă ocup, deci se bat cap în cap. Și de asta e foarte important să fim conectate cu noi și să vedem când se întâmplă ceva dezechilibru, pentru că o să-l simțim. Dacă îi dăm importanță și îl analizăm, o să vedem ce se întâmplă și poate vom găsi ușor unde să acționăm. Uite, poate observăm că ne luăm prea mult de lucru, poate observăm că stăm prea mult peste program, nu știu, orice. În schimb, dacă noi ignorăm aceste semnale care apar treptat, lucrurile se pot agrava și merge în direcții pe care nu ni le dorim. Mhm. Tot așa îmi place să spun că dacă reușești să stai cu tine în oglindă, față în față, acum oglindă fizic sau nu, dar tu cu tine și să îndrăznești să gândești și să te asculți, să accepti, băi, acum chiar simt frustrare. Acum chiar asta chiar nu e enervat. Acum asta chiar îmi provoacă nervi maxim. Sau uite, asta chiar mi-aduce bucurie și spre asta aș vrea să mă duc mai mult. Dacă noi avem curaj să observăm aceste lucruri, cred că este puțin mai ușor, pentru că noi oamenii nu avem un manual de instrucțiuni, în adevăratul sens al cuvântului, dar corpul nostru și senzațiile noastre ne transmit ce e potrivit și ce nu e potrivit. Depinde de noi dacă ne credem sau nu ne credem, dacă dăm importanță acestor stări sau nu. Și cât de important este să fim și sincere cu noi înșine, pentru că recent auzisem pe cineva spunând că atunci când tu îți pui ție nu, te trădezi pe tine. Și a rezonat foarte mult lucrul ăsta cu mine și mă gândesc, wow, cât de adevărat este. Pentru că asta ajungem să facem când alergăm să bifăm acele task-uri, multe task-uri de pe lista noastră de zi cu zi și de multe ori acolo pe acele task-uri nu se regăsesc nevoile noastre, poate niciuna măcar. Și Așa este. evident că ajungem în pragul disperării în final,
pentru că noi nu facem nimic pentru sufletul nostru. Exact. Cumva când emoțiile, nevoile și visele noastre le punem acolo într-un colț și zicem, nu, n-am timp de ele acum, lasă, acum sunt ocupată cu altceva, pe termen lung e tot mai dificil să simți bucurie, să simți împlinire în viața ta. Da, ok, o să-ți iasă task-urile, dar s-ar putea la un moment dat să nu mai fie destul. Și zici, da, uite, eu îmi doream de mult timp să, nu știu, să fac o plimbare prin oraș, să merg dimineața să beau o cafea liniștită. Păi, dar nu am timp, că eu îmi începe ședința la ora 9. Însă, în momentul în care ne asumăm responsabilitatea pentru astea, se schimbă lucrurile. Și eu Mhm. cred că oricât de greu este în jobul pe care îl avem și oricât de multe responsabilități am avea, în momentul în care devenim conștienți de nevoile noastre, vom găsi calea să facem mici ajustări care să ne ajute. Nu putem să nu muncim, nu putem să nu fim productivi sau să nu facem nimic. Sigur că nu putem să facem doar ce vrem noi, însă putem să punem niște limite. Putem să spunem, nu știu, mă trezesc cu 15 minute mai devreme ca să ajung la timp. Pentru mine asta era o problemă, nu ajungeam la timp. Am schimbat programul ca să ajung la timp și să nu mai am acea frustrare. Nu ajungeam la timp la grădiniță. Ok, pun alarmă, sună alarma, la ora respectivă eu mă opresc din orice fac, oricine vorbesc, îmi pare rău, trebuie să plec. Mâine reluăm. E dificil să spui nu, dar odată ce începi să spui, vezi că oamenii te respectă pentru faptul că se pot baza pe tine, pentru că atunci când le spui da, chiar e da. Și când le spui nu, înțeleg, nu să le placă, dar scopul nostru nu e să ne placă toată lumea, sau nu ar trebui să fie să ne placă toată lumea, ar trebui să ne placem noi, pe noi. Mhm. Și în ritmul acesta în care de multe ori alergăm și să mulțumim pe toată lumea și să le facem pe toate, riscăm să ajungem să nu mai fim noi bine cu noi. Și atunci, treptat, se duce bucuria, se creează tensiuni în relațiile cele mai importante și nu știu dacă merită. Cred că Da. interpretăm puțin greșit, eu am făcut-o mulți ani de zile, dar să nu vorbesc în numele altora, vorbesc în numele meu. Mult timp am crezut că este un singur fel corect de a trăi viața. Așa trebuie să facem. Mergem la job, avem familie, avem casă, avem de toate, trebuie să gătim, să facem curățenie, nu știu, să muncim, să facem de toate. Pe când există mult mai multe feluri de a trăi și, acum îmi place să spun așa, libertatea mea se încheie unde începe libertatea celuilalt. N-am inventat-o eu, a inventat-o John Stuart Mill, e celebră. Însă îmi completez această frază, pentru că asta asigură că eu îi respect pe ceilalți și nu fac acțiuni care îi afectează. Dar o Mhm. completez în spațiul libertății mele, care este câtva totuși. Ei bine, acolo trăiesc complet, deplin. Acolo fac ce simt eu, ce-i potrivit pentru mine. Și nu las nici pe alții să vină să intre acolo și să se bage în spațiul meu. Și în spațiul acela pot să fac ajustări mărunte. Nu știu, cum ar fi să îmi pun alarme, cum ziceam, care să mă ajute să mă țin de o rutină pe care vreau să o respect neapărat, cum ar fi să am grijă să dorm, să mă odihnesc, cum ar fi să am grijă să îmi aloc timp pentru mine. Asta a fost un alt lucru important care pe mine m-a ajutat să ies din burnout după aceea, să-mi ofer timp pentru mine. Să pun prioritățile mele, cum ziceai și tu, pe acea listă de lucruri de făcut și să zic eu la ora aia trebuie să mă culc pentru că altfel mâine nu sunt productivă. Și degeaba sunt astăzi productivă dacă după aceea o săptămână sunt epuizată. Nu funcționez bine. Dar, da, e de luat lucrurile treptat și de a îndrăzni să vezi ce-i potrivit și ce nu-i potrivit pentru tine și cred că să facem ajustări acolo unde se poate. Multă lume mă privește cu scepticism și spune, păi da, dar tu-ți permiți, tu poți. Nu există. Sigur că nu avem același context fiecare, dar în contextul nostru să Mhm. găsim fiecare acele lucruri mărunte care ne pot reîncărca și Mhm. să putem continua ca să facem lucrurile care sunt necesare. Exact cum ziceam mai devreme, eu îmi doream pentru rutina de dimineață să fac 6 lucruri, dar nu pot, că nu e timp pentru atâtea.
Ok, pot să fac doar unul măcar. Cred că găsesc 5 minute să fac doar unul. Hai să începem așa și pe măsură ce cresc copiii, poate mai adaug încă unul și încă unul și într-o zi poate reușesc să le fac pe toate 6. Cine știe. Dar da, e important să fim realiste cu cât putem duce. De asemenea, să realizăm că avem mai multe responsabilități decât înainte, odată cu noul job de mamă, noul rol în viața noastră. Și asta probabil va fi un proces pentru fiecare dintre noi, unul mai scurt sau mai lung, în funcție de situația fiecăruia, pentru că nu poți să accepti că ești altcineva peste noapte, cred eu. Așa. Și nici nu înțelegi de la început ce s-a schimbat. Că Exact. multe dintre lucruri le vezi în timp că s-au Mm. schimbat cu tine. Noi oricum ne schimbăm fizic de-a lungul timpului și fără să fim Este. mame. Mhm. Ori, odată cu nașterea, se schimbă multe și fizic în corpul nostru, se schimbă în mintea noastră. Nu e un mit că femeile însărcinate se pot concentra mai greu la lucruri. E o realitate, energia se duce altundeva. E important să fim conștienți care sunt limitele noastre fizice, mentale, emoționale. Nu de alta, dar atunci când le acceptăm, știm unde sunt punctele noastre forte și unde sunt punctele mai puțin forte. Și de ce să mă forțez, cum zici tu, să mă chinui dimineața să fac nu știu câte lucruri, dacă dimineața nu e momentul meu din zi? Da, uite că mi-a venit în gând să spun și asta ascultându-te. Apropo de putem să ne concentrăm mai puțin în timp ce suntem însărcinate, același lucru se întâmplă și după ce naștem. Eu cel puțin am resimțit lucrul ăsta când m-am întors la muncă și am avut un șoc teribil pentru că nu puteam să fac multitasking. Pe lângă faptul că acum studiile arată că nu este bine să faci multitasking și toate companiile în CV sau în descrierea postului își cer să fii bun la multitasking, în momentul în care am descoperit lucrul ăsta, a fost foarte frustrant, pentru că jobul meu era de așa natură, în care eu, lucrând la resurse umane, trebuia să stau în întâlniri, să iau notițe, să ascult ce spun și să vin și cu inputul meu și să să fac recomandări bazate pe ce am auzit. Și pur și simplu o perioadă, pot să zic că am fost foarte frustrată de acest lucru și nu înțelegeam ce se întâmplă și pentru că nu aveam în jurul meu colege cu copii mici și ele se uitau și ei se uitau un pic ciudat la mine și asta mă făcea pe mine într-un fel să mă simt că sunt greșită. Și chiar aș vrea să precizez lucrul ăsta pentru mamele care poate nu s-au gândit la asta sau nu și-au dat seama. Este natural și este normal să se întâmple asta cu corpul nostru după ce naștem, pentru că până la urmă focusul nostru este pe copil, pentru a avea grijă de ei, pentru a-i ține în siguranță. Deci, Așa. un lucru de gândit pe care eu îl regăsesc și acum după a doua naștere. Îmi dau seama că mă duc la bucătărie și nu știu ce, după ce m-am dus, mă duc înapoi în altă cameră și mă gândesc, dar de ce am venit aici? Și se întâmplă așa, în secunda 2, în secunda 3 și chiar ajunsese să fie foarte frustrant până când am ajuns să cer și ajutorul într-un grup și să spun, ajutați-mă, vă rog, ce ați făcut în această situație cu ceața asta mentală care nu-mi dă pace. E un lucru de luat în considerare în cazul în care te observi, dragă mamă, că și ție se întâmplă la fel, să știi că nu ești greșită și că e absolut normal să se întâmple asta. Când eram în burnout la început, am refuzat, adică nu se poate așa ceva. Eu știam că am resurse să fac orice. Exact. Și adevărul e că fiecare dintre noi avem resurse să facem orice, doar că nu atât de mult odată, poate. Și eu m-am încăpățânat să le fac pe toate, m-am încăpățânat să fac pentru că știam că pot. Ok, pot. Exact. Ce cost? Ești dispusă să plătești costul? Du-te înainte. Dar vezi că este un cost de plătit. Iar asta cu multitasking-ul și cu cererile struțocăminelor, cum îmi place mie să le spun la rolurile acelea în care trebuie să faci și aia, și aia, și aia, și aia, și aia, și aia, și am avut și eu din astea, multitasking-ul nu există. Ce înseamnă multitasking? Înseamnă că eu acum mă gândesc la asta, e același creier. Nu sunt creiere paralele care gândesc două lucruri deodată. Acum mă gândesc la asta, acum la asta, acum la asta, acum la asta, acum la asta.
Și cu cât îmi schimb, mut atenția mai frecvent, cu o frecvență mai mare pentru mai multe lucruri, cumva e eficient pe termen scurt și antrenant și revigorant, dar cu cât o facem pe termen mai lung, devine obositor pentru creierul nostru. Are și el un ritm de gândire, are o viteză cu care electricitatea circulă prin neuroni și se transmite informația. Ori în momentul în care îl supra-solicităm, e ca la alergat. Alergi, dar la un moment dat trebuie să te oprești un picuț, să te odihnești. Și burnout-ul cumva vine ca o consecință a impactării acestor ritmuri naturale pe care le are corpul nostru. Ori în momentul în care te-ai dezechilibrat cu somnul, te-ai dezechilibrat cu odihna, cu ora de trezire, cu orice, e normal la un moment dat corpul să zică am obosit. Și asta a însemnat la mine atacurile de panică. Corpul a zis, știi ceva, eu nu mai pot. Și a început cu tremurat și cu emoții și cu toate cele, cu plâns puternic. Și mi-amintesc, primul atac de panică a apărut cu sentimentul de singurătate, cu frustrarea că nu le pot face pe toate, cu copleșirea cu toate, după care am apelat la cineva să mă ajute, nu a putut să-mi răspunde atunci și când m-a sunat eram deja copleșită de emoții și am zis nu pot vorbi acum. Și mi-a spus, stai liniștită că rezolvăm mâine. Și am zis, da, ok, am închis telefonul, dar știam că nu o să rezolvăm mâine pentru că experiența m-a învățat în ultimele 6 luni, mă învățase că tot singură trebuia să le rezolv. Și s-a pornit atunci un plâns atât de puternic, simțeam că prin plâns pot să scot afară toate emoțiile, dar era un fel de țipăt mut prin plânsul acela. Atât de puternic era senzația din corpul meu, atâta tensiune adunasem în mine. Și te sperie o astfel de reacție. Adică eu, optimistă, veselă, energică, tot timpul, să am o astfel de reacție, e anormal. Ceva s-a întâmplat acolo. Și de ce am spus asta? Pentru că atunci când observăm că se întâmplă ceva cu noi, ce în mod normal nu se întâmplă, e important să analizăm de ce. Dacă pe mine nu mă doare capul de obicei și după aceea mă doare capul aproape în continuu, s-a întâmplat ceva. E bine să investighez. Așa și cu burnout-ul. Dacă vedem că apar niște simptome sau niște senzații, niște emoții mai puternice decât avem noi de obicei, e important să stăm un picuț cu noi și să vedem de ce. Ai continuat să mergi la muncă, la acel job, în timp ce aveai burnout? Da, a început burnout-ul, adică a început, vorba vine, a început. A apărut senzațiile acestea, după care am dat seama că sunt în plin burnout, obosită, epuizată, am continuat, pentru că, așa cum ai zis tu mai devreme, că ai tot încercat și ai tot încercat să ajungi la zi cu lucrurile și să ții pasul cu colegii tăi, eu am tot sperat că voi ajunge la linia de finish cu proiectul pe care îl făceam. Și era o senzație că eram aproape să trec linia de finish și se întâmpla ceva care nu depindea de mine și zicea, știi, mai trebuie să faci încă o tură, ca la maraton. Și eram, cum, da? Am crezut că aici e și am terminat. Păi da, dar știi, hai, mai fă încă o tură. Și erau repede, hai, mai facem încă o tură, încă un herup și la final iară. Păi da, dar de fapt știi, asta trebuie să o schimbăm, asta așa. Ok, încă o tură. Și după ce faci multe astfel de ture și nu ajungi la sentimentul ăla de împlinire, cumva sentimentul acela de împlinire și de rezultat vine ca o recompensă. Ok, am dat efortul acesta, acum primesc înapoi să mă încarc. Citind cu fiica mea, acum fac o paranteză, citind cu fiica mea, am descoperit foarte multe cărți pentru copii care abordează subiecte care ar fi atât de benefice și pentru oameni mari. Și este o carte care zice, ai umplut azi de letușă. E pentru copii. Și ideea este că noi fiecare dintre, și asta este și o teorie din psihoterapie, avem un rezervor emoțional din care dăm și dăm și dăm. Dar dacă noi nu și umplem rezervorul acela emoțional, de la un moment dat nu mai e de unde da. Și cum putem umple acel rezervor emoțional? Așa cum povestește autorul și în carte, așa cum povestește și psihoterapia, că
are cartea o inspirație extraordinară, îl umplem prin rezultate, într-adevăr, prin ceea ce reușim să facem să ne împlinească, însă e foarte important să știm că e responsabilitatea noastră să-l umplem. Da, îl umplu și ceilalți prin felul în care se poartă cu noi, prin felul în care ne vorbesc, dar nu e responsabilitatea lor cu adevărat să-l umple, este a noastră. Și dacă noi nu reușim să ne asigurăm că se întâmplă asta, nu va face nimeni în locul nostru. De aceea e important să ne acordăm nouă timp și de analiză și de simțire și de acceptare. Și ca să mă întorc la întrebarea ta, da, am continuat să merg la serviciu și să le fac pe toate, dar în momentul în care au început atacurile de panică și s-au repetat, atunci m-am speriat. Acela a fost momentul meu de trezire în care m-am clătinat și am zis nu. Am avut o ședință în urma căreia am plâns și am zis șefei mele, oricât aș face eu aici, nu-mi face nimeni statuie. Și oricât aș încerca eu, cei care nu vor cunoaște contextul, nu vor aprecia eforturile mele. Și acela a fost momentul în care am decis că nu, vreau să plec, să iau o pauză, nu mai era locul meu acolo. Și nu doar că nu mai era locul meu acolo, aveam nevoie de o distanțare ca să îmi revin puțin. Am anunțat că plec, să-mi iau o pauză. Bine, de fapt, prima dată am încercat să-mi iau un concediu de 2 săptămâni, care mi s-a refuzat în ultimul moment și ăla a fost furie maximă și am zis, ok, nu pot să-mi iau 2 săptămâni, nicio problemă, plec. Și nu mergeau toate lucrurile rău în fiecare zi, erau zile în care lucrurile mergeau bine și atunci cumva poate am exagerat. Eu mereu am avut asta. Păi, dar poate ai exagerat tu, vezi, nu e așa de grav, uite, merg lucrurile. După aceea iară mă enervam. Bun. Și... Apropo de intuiție. Da. O sabotăm noi exact. Ne convingem că de fapt las că e bine și așa. Dar în momentul în care am avut cel mai puternic atac de panică și am simțit nevoia să mă duc la spital, la urgență, pentru că eu credeam că fac infarct în momentul ăla. Și nu spun să sperii pe nimeni, nu ăsta este scopul, însă sper că astfel de povești să trezească o conștientizare în fiecare, astfel încât să zică, păi, hai să mă gândesc dacă merită să plătesc costul acesta sau nu merită. Și în momentul în care m-am dus la camera de gardă și m-am prezentat de acolo, cred că am un atac de panică. Atunci mi-am dat seama că nu, deci cum am ajuns eu aici? Nu e ok. Eu o să plec și o să-i las cu toate. Asta este, deși am mai stat 2 luni de zile după aia. Conștiinciozitatea a fost încă mare, dar da, la un moment dat am plecat. Și am avut 4 luni de zile pauză, în care m-am odihnit, am citit, am studiat, am ascultat podcast-uri, deci făceam foarte multe lucruri, dar le făceam în ritmul meu, cu bucurie, dormeam, ieșeam la plimbare. Atacurile de panică nu s-au oprit cu totul. Au ținut atacurile de panică în total 3 ani de zile. Wow! Mi-a spus o colegă, după ce m-a văzut în ce stare am ajuns, zice, să știi că am o prietenă care, odată ce a început să aibă atacuri de panică, n-a mai scăpat de ele și zice, le are de câțiva ani. Și eu am zis, nu știu ceva. Cazul meu nu o să se întâmple asta, o să-mi treacă într-o lună, 2, 3 ani de zile. Și se declanșau din temirce, îngrijorare sau emoție puternică sau gând sau potențială problemă. Eram la volan uneori și asta m-a trezit, că o luam pe fiica mea de la școală, la grădiniță, mergeam spre casă, nu aveam nicio problemă, dar îmi venea un gând de la serviciu, începeam să mă agit și simțeam că nu mai sunt bine. Și am avut momentul acela de conștientizare, eu sunt în mașină, în primul rând că eu sunt în mașină și pot să pățesc ceva, în al doilea rând că e și ea în spate, deci nu merită. La un moment dat trebuie să tragem liniile. Nu că nu muncim și facem de toate. Dar e important să avem grijă și de noi. Da, uite, asta a fost și motivația mea cea mare. La un moment dat am început să-mi pun întrebările astea pentru că am observat că sunt afectată în viața personală acasă și nu mai puteam să mă conectez cu copilul la fel ca înainte, nu mai puteam să mă joc cu el.
față de soțul meu, iarăși relația se schimbase și am zis, nu, pentru mine familia e importantă. Este cazul ca acum să fac ceva. Și punct. Nu mai aștept niciun soare, nimic, pentru că chiar este o problemă reală și nu este doar în imaginația mea și practic așa am pus punct lucrurilor. Iar tu când zici că ai plecat de la job, practic ți-ai dat demisia, așa? Mi-am dat Sau... demisia, doar că, tehnic vorbind, n-am încheiat contractul, pentru Mhm. că a zis, hai, ia-ți o pauză, vezi ce se întâmplă. Ok. Și m-am întors după 4 luni de zile în același loc pe un alt proiect. Mhm. Lucrurile au fost bine, doar că, din nou, după o vreme, n-a mai fost bine și după aceea am plecat cu totul. Deci, povestea e un pic mai lungă acolo. Da. Dar în 2021, din iunie, mi-am dat demisia cu totul și de atunci am încheiat colaborarea complet și am plecat împăcată cu mine că am dat totul, că oricine ar avea ceva să mă reproșeze, e problema lor, nu e problema mea. Oricât de mult te-ai strădui să controlezi ceea ce alții vor spune sau vor crede despre tine sau despre munca ta, nu poți să faci asta. Poți doar să controlezi ceea ce simți tu. Iar eu eram împăcată cu ceea ce am făcut. Știam și care erau lucrurile pe care le-am greșit, știam și care erau lucrurile pe care le puteam face mai bine la job, dar și pentru mine personal. Și în momentul în care am tras linia, am zis, pentru mine această experiență trebuie să se încheie. Și a fost greu, dar a meritat. Am pus punct pentru că după burnout și toate atacurile de panică și toate fricile prin care am trecut, am realizat un lucru foarte, foarte important. Cea mai importantă persoană din viața mea sunt eu. Mhm. Și în același timp, singura persoană responsabilă cu adevărat de mine sunt tot eu. Și ca să pot să dau mai departe, trebuie să am grijă de mine, înainte să mă ocup de oricine și de orice. Și dacă eu nu sunt bine, de unde să tot dau? Exact. Și conștientizarea aceasta m-a făcut să spun stop, joc. Însă, astăzi sunt recunoscătoare pentru acea experiență. M-am împăcat cu felul în care s-au întâmplat lucrurile. Nu am simțit nevoia să blamez pe cineva pentru ce s-a întâmplat. Fiecare a avut partea lui de responsabilitate în cum s-au desfășurat lucrurile. Și sunt recunoscătoare că a fost așa și nu a fost mai grav. Cred că putea să fie și mai grav. Mhm. Iar eu am regăsit drumul înapoi spre mine, m-am reîmpăcat cu mine, m-am reîndrăgostit de mine, ca să spun și mai puternic. Am ajuns să mă înțeleg mai bine, am ajuns să pun limite, am ajuns să știu ce îmi doresc eu de fapt. S-au schimbat foarte multe și trecând prin această experiență am învățat foarte multe. Mhm. Eu cred că, revenind la ideea că nu trăim viața toți într-un singur fel, fiecare o trăim diferit, cred că viața aceasta este o experiență continuă sau o serie de experiențe. Scopul nostru cred că ar trebui să fie cunoașterea de sine, nu știu, înțelegerea lumii și în același timp să fii productiv în societate, sigur, să o putem menține așa cum ne este bine tuturor. Însă, ca societatea să fie sănătoasă, cred că fiecare membru trebuie să fie sănătos. Și uneori ne dorim prea mult să salvăm societatea și uităm de noi. Da, mă duc acolo pentru că e treaba mea să-mi fac toate task-urile. Da, e treaba ta și ești plătită pentru asta. Însă mai este un lucru pe care l-am privit eu greșit mult timp. Viața privată și viața de la serviciu. Nu. Avem o viață, iar serviciu face parte din viața noastră. Cât timp îi dedicăm noi este alegerea noastră și în funcție de ce ne dorim și în funcție de nevoi. Sigur că nevoile sunt diferite. Însă e important să ne asumăm răspunderea pentru alegerile pe care le facem. Să nu ne păcălim că de fapt alții ne-au făcut să alegem așa. Nu. Avem niște nevoi, avem niște dorințe și niște vise. Dacă noi am luat niște decizii, a fost pentru a îndeplini nevoile, visele, emoțiile respective. Și că am ales bine sau nu, din punctul nostru de vedere de acum,
E alt aspect, însă e important să ne acceptăm, să ne împăcăm cu noi că așa am știut atunci, așa a fost cel mai bine pentru noi atunci, atât am putut, iar acum, dacă știm altfel, să ne bucurăm că știm altfel. Asta a fost iarăși un lucru important pentru mine, să mă împac cu mine și să accept că atunci nu am știut mai mult și să mă bucur că acum știu mai mult și pot să fac altfel lucrurile. Nu va veni niciodată în viața noastră o perioadă în care să zicem, oh, de aici nu mă mai atinge nimic, sunt în vârful muntelui, aici totul e perfect. Niciodată nu va fi în viața niciunui om cât timp trăiește, în moment de aici încolo totul e zen. Nu, însă, cu cât noi suntem mai aproape de noi și stăm cu noi și acceptăm ceea ce simțim și ceea ce ne dorim și ceea ce gândim, cu atât mai ușor vom face față lucrurilor care se întâmplă. Știi că se spune că nu putem să controlăm ceea ce fac, spun, gândesc ceilalți. Putem să controlăm ceea ce facem și spunem și gândim noi. Exact. Și în terapie, pentru că în tot acest burnout, la un moment dat a avut loc și o perioadă de terapie și a fost interesant timing-ul și toate cele. Am învățat în terapie multe exerciții care să mă ajute să mă conectez cu mine, care să mă ajute să îmi reglez emoțiile, care să mă ajute să îmi dau seama ce de fapt ține de mine și ce ține de ceilalți, ce-i treaba mea și ce-i treaba lor, unde am eu de lucrat și unde ar trebui să-i las pe ceilalți să-și asume și ei responsabilitatea. A fost un proces foarte, foarte fain și de asta zic, viața nu e despre, ok, a sta în jobul ăsta 10 ani sau 30 de ani și să ne vedem de treabă. Viața e despre noi să o trăim frumos și să experimentăm. Și fiecare experiență ne învață ceva și creștem. Și dacă facem lucrurile cu bucurie, chiar dacă e greu, pentru că bucuria și liniștea și ritmul liber nu exclud efortul. Noi tot vom munci și vom depune efort pentru lucrurile pe care vrem să le facem sau e nevoie să le facem. Dar când se adaugă bucuria, parcă totul capătă un alt sens. Smaranda, dacă ar fi să numești câteva lucruri pe care le-ai face diferit, dacă ar fi să poți să dai timpul înapoi, care crezi că ar fi acelea? Da, ar fi câteva, deși, cum ziceam, nu putem schimba experiențele prin care trecem și pas cu pas ajungem unde suntem astăzi și nu putem nici să sărim peste probleme, ci putem trece prin ele și să învățăm să le gestionăm, să devenim mai puternici. Însă sunt niște lucruri pe care mi-aș dori să le fi făcut diferit și anume să îmi ajustez așteptările pe care le aveam de la mine și să conștientizez mai repede că nu trebuie să le fac pe toate singură și că nu toate sunt responsabilitatea mea și că rolul de mamă te schimbă foarte mult și îți atrage mintea în mare parte și e important să ne ajustăm așteptările pe care le avem de la noi. Nu pentru că suntem slabe, nu pentru că putem mai puțin. Noi facem la fel de mult, doar că facem și în alte direcții. Un alt lucru ar fi să îndrăznesc să cer ajutor mai des, dar ajutor concret. Pentru că un alt lucru important pe care l-am învățat a fost să nu mai am așteptarea ca ceilalți să ghicească ce am eu nevoie. Asta nu înseamnă că nu vreau să mă ajute, dar nu să aștept, da, dar nu știu, dai seama că eu aș vrea să fac chestia aia. Nu. Dacă am nevoie de ceva, să spun concret, să spun politicos, să spun cuvinte simple, cât de clare se poate și să văd dacă primesc ajutor. Și ce aș mai fi făcut diferit și am început de la un moment dat să fac diferit, a fost să îmi acord timp pentru mine. Și timp de calitate pentru mine. Adică știi cum facem noi mamele. Când doarme copilul și avem o jumătate de oră, ce facem? Dormim sau facem treabă în casă? Facem treabă în casă. Să adună haine și vaze și de toate.
Aș vrea să spun că probabil cele mai multe dintre noi ne gândim că la un moment dat o să avem 5-10 minute și pentru noi, dar ce să vezi, făcând atâtea lucruri, pierzi noțiunea timpului și se trezește copilul, surpriză, n-ai mai avut timp și pentru tine. Exact, exact, da, da. E interesant treaba asta, pentru că dacă noi nu ne prioritizăm, nu cred că e corect să cerem celorlalți să o facă. Dar dacă noi ne prioritizăm, ne umplem singuri acel rezervor emoțional despre care zicea și atunci dăm cu bucurie mai departe. Pentru că ce am spus mai devreme, că cea mai importantă persoană din viața mea sunt eu, nu înseamnă că eu am devenit egoistă, dar în momentul în care mă pun pe mine pe primul loc, eu ajung să fiu bine cu mine, după care relațiile mele sunt mai bune, eu sunt mai eficientă în ceea ce fac, dăruiesc cu mai multă iubire și bucurie în jurul meu. Când am început eu să pun limite și să fiu mai egoistă, cum ar veni, deși nu eram egoistă, s-au schimbat în bine relațiile mele Și atmosfera. și atmosfera. Da, pentru că nu mai încercam să fiu altcineva doar ca să nu supăr, să nu deranjez. Eram eu, pur și simplu. Sigur că unele relații s-au încheiat, pentru că așa e, nu la toată lumea îi place să punem limite. Însă cele care au rămas au devenit mai frumoase, mai sincere, mai autentice. Și asta e important. Oamenii vin și pleacă din viața noastră. Noi intrăm în viața oamenilor și plecăm. Și Mhm. este ok. Așa este. Uite că ne apropiem și de încheiere încet, încet. Și Vai, aș ce vrea mult am să... vorbit. Uite așa, ajungem să vorbim. Sunt niște conversații tare faine și eu chiar... Pe mine chiar mă țin pe linia de plutire, așa, în viața asta de mămică, mai ales acum, cu doi copilași acasă și mi-aduc multă bucurie. Aș vrea Dacă să... îmi dai voie o paranteză Da? apropo de că te țin pe linia de plutire, cu foarte multe femei, în special mame cu care am vorbit și am ieșit în oraș, că și eu fac parte din mai multe grupuri și de antreprenoare și de mămici, am observat și s-a discutat direct despre asta, nevoia noastră de socializare. Mhm. Nevoia de a ieși și de a discuta despre alte lucruri decât despre ce facem zi de zi, și serviciu și copii. Nu știu, să ne simțim noi și femei, Exact, și da. noi înșine, pentru că printre toate rolurile pe care le avem, e important să nu uităm că noi suntem și femei. Și noi, așa se spune, că femeia ține casa. Ca femeia să poată să țină casa, trebuie să fie bine. Femeia trebuie să își acorde timpul ei special ca să fie după aceea bine cu ceilalți. Și putem face asta prin ieșiri, prin astfel de momente de socializare. Acum noi suntem două, dar vreau să zic că dimineața m-am întâlnit cu alte 3 femei minunate, cu care povestim deja de luni de zile și periodic ne întâlnim. Așa o energie faină se creează când ne adunăm și povestim. Și după ce te întorci la toate lucrurile pe care le-ai de făcut, parcă te întorci dintr-o altă energie și zici, mamă, pot să fac orice acum. Și treptat iară scade energia și după aceea îți mai iei o doză și te mai întâlnești cu niște oameni faini și tot așa. Așa este. Smaranda, recomandă-ne, te rog, o carte. Vă recomand 3 cărți, dar încep cu cea mai dragă, acum, a mea, cartea scrisă de mine, care se numește Față în față cu mine. Cartea în care am scris povestea mea despre burnout, anxietate, dar și despre bucurie și regăsirea ritmului meu liber. Mhm. Este o carte în care, pe lângă povestea mea, am pus întrebări de introspecție pentru cine citește, am pus exemplificări a cum am aplicat eu tehnicile terapeutice pe care le-am învățat și ce schimbări au adus în viața mea. Mhm. Am pus ilustrații color pentru că eu sunt o persoană vizuală și mi-am imaginat diferite emoții, cum le-am perceput eu, le-am perceput eu în corpul meu și cum s-au simțit și le-am adăugat în carte. Am revizuit partea teoretică cu un psihoterapeut ca să fie corect, pentru că nu mi-a și permis să vorbesc acolo doar așa de la mine, însă este o împărtășire personală care cred eu că inspiră și ajută. Toate femeile care au citit-o mi-au zis același lucru. Parcă ai scris despre mine acolo. Parcă sunt gândurile mele acolo. Și cum se poate așa ceva? Păi se poate pentru că este
la fel de greu în unele momente pentru mai multă lume. Și noi evităm să vorbim despre asta pentru că societatea ne vrea puternice și reziliente și noi le putem face pe toate și doar atunci suntem acceptate în această societate cu multe roluri serioase. Dar ca să fim puternice, trebuie să fim bine. Față în față cu mine. Vă invit să o descoperiți și să vedeți dacă vă poate inspira. Și vă mai recomand două cărți foarte faine. Una este cartea mea preferată. Asta, cartea mea, e cea mai iubită că e a mea și îmi și Da. place foarte mult, dar cartea cealaltă e cartea mea preferată pe care am citit-o de 3 ori și urmează să mai citesc o dată. Se numește Esențialismul. Și, Andreea, poate tu o să pui un link Da, pe sigur, undeva. la toate. Așa. Esențialismul este o carte care te învață că mai puțin e mai bine decât mai mult. Te învață că atunci când ai foarte multe lucruri de făcut, ar fi bine să le analizezi înainte să te apuci de ele. Cum tindem noi să facem câteodată? Avem 10 lucruri? Hai, ne apucăm. Nu. Hai să stăm puțin, nu mult, dar să stăm puțin să analizăm, să vedem care sunt cu adevărat importante, care de fapt trebuie făcute. Și esențialismul pe mine m-a ajutat să privesc spre lucrurile cu adevărat importante din viața mea și să-mi îndrept atenția spre ele. M-a învățat să îndrăznesc să spun și nu mult mai des. M-a învățat să pun limite și cred eu că a contribuit la ieșirea mea din burnout. Aș vrea să ne mai spui încă o dată ce ne învață în primul rând înainte să treci la a doua carte. Așa, esențialismul Mai tare, Așa, ca mai să tare, audă nu? toată lumea. Esențialismul ne învață că mai puțin e mai bine Da. decât mai mult. Cred că trebuie să auzim de mai multe ori lucrul ăsta ca să Da. ni se întipărească acolo în minte cât mai bine posibil, pentru că, Doamne, cât de adevărat este, pentru că, Doamne, cât de mult ne complicăm când vrem mai mult și când facem mai multe lucruri și când cumpărăm mai multe haine și când ne cumpărăm tot felul de chițibușuri prin casă de care credem că avem nevoie, dar, de fapt, în final, folosim o dată pe an sau nici măcar. Exact. Și vă mai recomand o carte care s-a lansat tot acum de curând. Este tot o autoare din Cluj, ca și mine, și se numește Din sala de conferință la locul de joacă și abordează acest subiect al maternității, ce se întâmplă la job în momentul în care rămâi însărcinată și ce schimbări se întâmplă, ești exclus, nu ești exclus, știi, sunt diverse situații și ce se întâmplă la întoarcerea la job, dar din punct de vedere al condițiilor care sunt oferite, al abordării pe care o are compania și a drepturilor tale pe care poți să le ceri. Este o carte foarte faină, Oana e minunată și vă invit să o căutați, să vedeți că e faină. Mă bucur că s-a scris o așa carte, chiar este nevoie să ajungem la cât mai multe mame. Acum aș vrea să te rog să ne lași cu un mesaj de final pentru mama care ne ascultă. Mm. Dragă mămică, vreau să spun că ești perfect așa cum ești și că știu că te străduiești să le faci pe toate cât mai bine. Însă, dincolo de orice roluri și responsabilități pe care tu le-ai avea, te invit să nu uiți că tu ești femeie, în primul rând. Și înainte să te ocupi de orice și de oricine, e important să ai grijă de tine. Atât. Nu e nevoie de mai mult. Mulțumesc, Maranda. Iar înainte să te las să pleci, aș vrea să te invit să jucăm un joc. Jocul se numește Completează propoziția și am pregătit 3 propoziții pentru tine. O să te rog să le completezi cu primul gând care îți vine în minte, pentru că cred Wow! eu că ăla e cel mai important. Așa, să fiu mamă înseamnă Bucurie. familia este Well, familia este conectare. Și ultima propoziție, în copilărie îmi plăcea să
dansez. Wow, super, super frumos. Mulțumesc tare mult, Maranda, pentru prezență. Și eu îți mulțumesc tare mult. A fost o plăcere să povestesc cu tine. A fost o plăcere și pentru mine, deși mi-am adus aminte de lucruri mai puțin plăcute de acum câțiva ani, pot să vorbesc cu ușurință despre ele astăzi și mă bucur tare mult că am ajuns în acest punct până la urmă. Da, e minunat. Nu înseamnă că am uitat, înseamnă că am găsit vindecare și am găsit și sens în ce s-a întâmplat. Și viața continuă. Așa este. Mulțumesc! Mulțumesc din suflet că ai fost alături de noi în acest episod al podcastului Mame fără filtre. Dacă acest conținut ți-a fost de folos sau te-a inspirat, te rog să împărtășești gândurile tale printr-un comentariu și să distribui acest episod pentru a inspira și alte mame. Fiecare opinie contează și mă ajută să-ți aduc mai multă valoare. Aștept cu nerăbdare să te alături și în episodul următor. Și nu uita, frumusețea stă în imperfecțiune și fiecare pas pe care îl facem spre echilibru aduce liniște și armonie în viața noastră.